Da, hai. Să facem un PC. Hai, frate, îmi faci PC Îi faci tu să-i gata. fac eu, îi faci tu să-i fac eu, zi direct că știu. În primul rând nu trebuie să vezi serverele de Discord, așa. Așa, nici site-ul ăsta. Fii atent, te uiți? Da, frate, aha, da, Uite, mă uit. frate, vrei Ai să-ți avut arăt și tu să da mami bani, a? Să Uite, da mami vezi bani. browserul, vezi browserul meu, se numește Firefox. frate. Bun, Da. domnul David, ai venit Da, să-mi frate. plângi și nu mai îmi plângi. Uite Salut. aici, uite Da. aici. Mamă, Uite. frate, ți-o da mami bani pentru hack? Ma. Bun, și care e prietenul lui Caramel? Da. Da, bine, boss. Ce faci mie? N-am făcut PC, n-am zis nimica, n-am zis un cuvânt. Boss, ești prieten cu el, e prietenul ce? tău, ați decis să intrați pe server la noi. Am intrat eu cu Băieții vă Hecu? ochii. Am intrat eu cu Hecu? Instant, ești instant. prietenul- Bă, Vere, eu nu e știam, bă. prietenul tău. M-a Ai sunat mâncat o dacă merge să cioară, facem ai și- mâncat o cioară. Bine, mă, hai. Am intrat să facem un roleplay. Mi-a zis, m-a sunat, mi-a zis, bă, Păi faci un roleplay. și roleplay a fost să veniți cu Ecu? Să vină cu Ecu? Eu? Păi bă, nu mă interesează ce a făcut el. Pe mine nu mă interesează. Eu nu știam nimic, nu știam că el are hack, nici măcar nu știam că el Păi are eu n-am de hack. unde să știi, eu n-am de unde să știu asta. Păi știi Dar că ce dăm zic și eu pe tine la acum. PC check. Da? Păi, să fim siguri. Că n-ai nici tu hack. Băiatul arăta Ecu direct pe față. L-a dorit în pulă. Bă, Ce-a băiat băgat? inteligent. Bun. Hai nu- că dă și el acum. Ori ca el, băiat inteligent, ori să luăm la PC check. Tu ai Susano da. direct, a? Sau ce ai pe Ți-ai mi-ai băgat? Ce zici? A, L-auziți? Te auzim, De- frate, te auzim toți. e Nu, clar, e Caramel. pe TZ Project, e pe Axel Hub, Paradox Hub, All Games Hack, Da, gata, asta, e... da. Da, Deja frate, și ce? Asta l-am înseamnă luat. că customer, da. Și care e problema? Customer la el că nu înțeleg. Înseamnă că mi-am cumpărat acum Frate, Eulen te 30 mergi sau ce bine are acum. Axel? Ce înseamnă chestia Cum te asta? cheamă? Nu, boss, da? Caramel, Faza vrei, e caramel că- mă cheamă, ce vrei? Caramel, Caramel mă așa. cheamă. Boss, am zis, te-am rugat frumos, vrei să vii la PC check să vedem, Da, să uiți ce pe să acum vezi? 5 ori Nu și... vreau. Păi de ce? De ce vreau la PC check? De ce nu vrei la PC check? Am zis că chiar vreau. Ne scoatem ceara din urechi? Dă share screen. Da, așa că chem acum un PC checker de level 10. El găsește codul și de acum 20 de ani. Prefetch Da, bravo, System bravo. Informer. Crede-mă, chestia aia cu prefetch e mai veche decât sunteți toți de aici. Da. Bă, te eu. Stai așa, văd dacă e un. Domnul Mr. Panda. Mr. Panda? Da, frate. Ia, cheamă-l că-l vreau pe ăla, cheamă-l că-l vreau pe Mr. Panda, cheamă-l. Cheamă-l, te rog frumos, Nu știu frumos, ce îmi cheamă-l. pare ideea, dar nu știu ce am așa o idee că ești prieten cu el. Cum te-ai ghicit, mă cunosc? Uai, cheamă-l, te rog eu frumos. A, Te rog are eu și frumos, Storms. cheamă-l că vreau să vorbesc cu el. Te prinde instant că are și Storms. Nici nu trebuie să se chinuie. Chiar în rog, eu accept să fac peace check, să mă prindă cu orice, vreau doar să facă peace check Mr. Panda. Bine, frate, dă share screen. Nu, că aștept după Mr. Panda, că a zis că a promis că mi-l aduce pe Mr. Panda, mie mi-l aduce pe Mr. Panda. De eu nu pot să intru pe server, am dat și restart, dar nu mă las. Ai hack, nu contează, ai hack, frate. Nu ai am hack. hack. Nu am hack. Nu trebuie. E greșeală. De preferat ar fi să nu mai tu faci pula mare pe aici. Eu? Da. Da, adică, cine zice că fac eu ce fac? Mă, dar mă enervez cum începi să urli și zici că... Da, Am urlat frate. eu? Nu, doamne ferește, mă. Nu știu, mi se pare cunoscută vocea ta. Da? Ia dăm puțin partea că vreau să văd o chestie. Da, nu mai trebuie, stai că îți dau eu partea. Ia, dă-i tu partea aia, că sunt curios cum o Da, să ai da, tu da. acces la screen-ul meu. Wow, și ce? Și ce? 5 spuffer, da, care e problema? Da, da, Crede-mă, da. dacă îmi cauți acum în PC, nu o să găsești niciun spuffer, stai liniștit, că nu mai am. Ai Ăsta e- cleaner, a? Vreau Bypass, puțin hai de toate. partajare, că îmi dau Da, seama frate. ce e care puștiu ăsta. Ia, hai! Wow, uimește-mă, uimește-mă, te rog frumos. Ai Vezi că n-are bypass-ul, TZ, crede-mă, n-are TZ. Ia, vreau să te duci în search la Discord și vreau să cauți Mr. Panda, vreau să știu dacă te știi cu el. Că dacă te știi Mr. cu el Panda? e Pe contul să clar. nu mă știu cu Mr. Panda. Da, pe ce cont te știi cu Mr. Panda, frate? Ce? Pe ce cont te știi cu Mr. Panda? Mă știu Mr. pe Panda. 2-3 conturi. Da, știu că ți-l caut oricum mără Panda. Mă știu pentru că mă Dacă știu nu mă pe- înșel, ai bypass-ul lui. Ce bai pe salut? Mr. Panda? Stai chill că n-am cumpărat nimic de la Mr. Panda. Nu, păi Nu, prietenul dacă meu vrei îmi îți dau acum bypass-ul mesaj lui. la un băiat, stai Că așa. el de obicei la prieten nu face PC check. Nu mă interesează, mie pot să-mi facă. Eu accept să-mi dai și bamă dacă îmi face Mr. Panda PC check, eu sunt cel mai fericit. Nu, pe da, pământ. Sună mi se pare David foarte nebunul. cunoscută vocea ta. Da?
Wow, Că e mai super. intrat pe un server și mi se pare foarte cunoscut. Ce server? Și știu că erai pe Paradise. Ce Paradise? Intrasei pe un vest pe Paradise când eram un pisec și te ai zis că ai bani pe PvP. Nu știu dacă ești tu ăla. PvP, ce PvP? Că ești obligat, nu știu, un server de PvP. Care e server de PvP? Că Nu sunt o știu. grămadă. Vrei să-ți caut acum servere de PvP pe 5M? Nu știu, boss. Îți caut acum servere de PvP. Ăla mi-a pe- spus că el e obligat să filmeze și n-a filmat și la bani. Da, eu filmez tot tichetul ăsta, liniștit. Bravo, ție, te-am întrebat cumva? Dați-mi o părere cumva, că nu înțeleg. Păi nu, mi-ai zis, Aoleu. te-am Și întrebat atunci? cumva? Păi Da, și te-am ți-am cerut întrebat. părerea eu cumva, doar ți-am zis că Păi și- registrez, că după aia am zis că de ce te Și registrezi. eu filmez, boss. Stai Bravo calm, ție, tot felicitări! Live, stai calm. Ca să nu GG mai pentru îmi tine, ești cel mai E tare. așa. Ia Că că-ți văd că îmi caut acum. plângi că faci tu mie aici live. Mă doare fix în pulă când faci tu aici. Că Ce-ți mă fac filmezi, eu? stai boss. Ce-ți fac eu? Da, dacă te duci tu la history de la servere și intrăm pe unul random și primești bani pe unul hack de la anti-cheat. Sau ți-ai dat spuf acum? Ți-ai dat spuf acum. Da, frate, bam! Stai că mă sună ăsta. Cel mai tare ești! Mhm. Bă! Tu trebuie să te duci la mai gândit? Harvard, mă! Ți-a zis cineva că trebuie să te duci la Harvard. Da, Ești da, prea da, inteligent, tu mă. ești prima persoană. Bă, ești prea inteligent, mă, Cezare, te rog eu frumos. Nu mai sta cu... Omoară-te. Eu nu să mai mă sta, mor. te rog frumos, cu oameni de genul, mă. Tu nu meriți să stai cu noi. Noi oamenii Da. de rând suntem prea proști pentru tine. Du-te aici. Avansează, mă, avansează. Avansează. Da. Trebuie unit tu avansezi, mă, trebuie să duci. Cambridge-ul e al tău, mâncați-și. Așa. Cambridge-ul ia ușor, dar... na. Bă, Harvardul e o nimicatate pentru tine, ești nebun. Bă, cu aia, bă, nu doare fix în pulă, că filmezi acum. Deci eu nu, cu ce poți să te ajut? Nu, îl ia la Nu mi-e pisicec. plac cu nimic, doar când plânge băiatul ăsta Îți pe aici. plâng? că- Băi! Îmi plâng! Nu, îmi suferi. Eu aveți muci că-ți plâng! Am Frate, înțeles, cred că bun, mă- preiau mă- eu, nu preiau eu, nu mă mai vorbesc țipa unul foarte la mână, calm. doi la mână. Gata. Pe frate, Bun. mă ia pe Dacă mine că vrei plâng, tu că să nu știu ce. începi Eu să nu urlă. l-am luat frumos în primul rând, nu mai e pe mine că băiatul Nu știu ăsta ce îmi mă plânge, nu frumos, știu te ce. pare că te-am urlat sau așa? Nu. Bă, frate, pe Ăsta e mine nu mă cum- interesează, pe mine nu mă ăsta e e- că băiatul ăsta îți plânge. Băiatul ăsta îmi plânge. Te rog, Bine, eu domn. te-am nu, Da. te-am Auzi? respectat. Ăsta e Băiatul să mă faci. vocabularul meu, ăsta e vocabularul Nu meu. mă Dacă ai interesează. vreo problemă, doare fix Da, în am o pulă. problemă. Mă doare fix în pulă. Da? Ăsta e vocabularul meu, eu așa vorbesc. Este vocabularul tău? Ăsta e vocabularul meu. E bine. Ți-a făcut-o. Așa. Mie, la mine Da, nu. bro, râdeți, bă, râdeți, Nu bun. vreau să le dau Deci, niște- direct la subiect, e shaker, te-am banat, salut. Hacker, nici mi-a făcut pisice că ești prost? Nu, boss, prietenul tău e hack. Ai Păi și venit ce cu mă, el doare pe undeva? De unde zic eu că Bă, are ai ca poate are hack? mamă, Mă, doare fix Ai undeva. intrat cu el pe server, băiatul, știai că are hack? Nu știam, altfel nu ți-am mai zis, intră. ți-am zis, Verei, că nu știam care e hack. Eu nici măcar, băiatul ăsta îl cunosc de la grădiniță, mă. Băiatul ăsta nu mi-a zis o singură dată, mă, că are hack pe 5M. El are 2 luni de Da, când s-a da, da. apucat de 5M. De unde că ca să știu eu chestiile astea? Nu Da, mă da, da. interesează. Păi nu dacă mai se întreabă colegi cum la își dă grădiniță, timp, ar ai zis. trebui să zică. De ce Nu nu mai zice, zis? nu zice ce face el cu banii și căcaturi de genul, pentru că nu mă interesează. Și la școală, când începe să-mi povestească despre căcaturi, despre tot, despre 5M și de nu știu ce, îi zic, bă, lasă-mă în pace, că acum chiar nu mă interesează chestia asta. De-aia tot continuă și tot. Pe mine eu nu Și bag în el îți seamă. spune, dar tu nu-l bagi în seamă. Păi nu, că nu mă interesează, îi zic, Și aici vorbim vina după cui aia. e? Nu mi-a E spus vina care, ta. stai liniștit. Păi aici e vina ta că nu-l asculti. Păi de ce e vina mea că nu-l ascult, că nu vreau să ascult toate porcările despre 5M? Că Nu deja le știu, eu de obicei la prietenii mei pe care îmi spun căcaturi de astea, eu îi ascult. Și de obicei îi ascult tot. Da, frate, dar în ora de matematică tu stai să asculti ce zice un prieten? Da. Dați vere bani. Da, Și mi se pare chiar normal, eu așa fac. da, bine. Ascult Nu tu, că pierde. deja m-am săturat. În ăștia 2 luni mi-a vorbit despre, bă, orice Da, da, da. script al 5M-ului, orice chestie a 5M-ului, m-am săturat. Deci o grămadă, Poate despre băiatul e toți. pasionat de Mă, Papa developing. 0508, nu? Poate băiatul e 0508. pasionat de developing. Nu, bă, acum are altă chestie. Intră bă ăsta în WhatsApp. Doamne. Stai puțin, opresc partajarea, să-i dau vezi aici. Aha. Să mesaj băiatul, nu? Bă, ce le-ai pe sticle ai, a? Ce să Da, așa, țară, băiatul ăsta, bă, dar e prietenul tău, care i-am dat acum bani, nu? Gata, bă, nu vă mai chinuiți să atâta fie? pontiche, Să lasă-i Păi în nu, pace, păi lor. băiatul ăsta, brother, e prietenul tău care i-am dat bani, nu? Care ăla, David Nebunu? Da, normal. Știu. Păi bun, Păi nu atâta știu timp să cât văd eu ce îmi petrec, zice. atâta timp cât eu, băga mea și Nu știu să văd mesajele noi acum cu el, care ți le trimite el ție. ia, că să-i răspund.
Nu ai niciun drept de eu. Asta va urma să zică, corect? Mesajele noi vreau să le văd, nu mesajele vechi, nu. Sunt de nu o vezi, poză Tere, cu că mesajele scrie noi acum. de pe WhatsApp. Zi-mi care sus, ți zi-mi le-am Aia, trimis bag pula, că acum. nu-ți dau eu ție acum acces la WhatsApp. Nu, Brother. trebuie să-mi dai poză cu mesajele care ți le trimite. Dăm numărul de telefon. Da? Mută Notează contractul. 07 în cartelă să mă apuci de manivelă. 02 mă apuci de Aici! Nu, frate, fii pe mine mă doare fix în pulă. Râdem toți la 3, da? Râdeți toți la 3, mi sugeți. Bă, sus, bă, câini, pișeadă-mă gargheghe. Pișeadă-mă gargheghe. Haide, muiștilor, las la muie.